Salut! Bine ați venit în atelierul Neanicu. Într-un videoclip anterior am vorbit despre parametrii curentului electric și anume despre tensiunea curentului electric, intensitatea și rezistența circuitului. Am văzut că tensiunea curentului electric este diferența de potențial între două puncte ale circuitului. Intensitatea curentului electric am văzut că este debitul de electroni ce circulă prin conductoarele unui circuit într-o secundă. Pentru a înțelege mai bine parametrii curentului electric, imaginați-vă două bazine cu apă, unul situat la 2 metri înălțime, de exemplu, și celălalt mai jos. Diferența aceasta de înălțime ar fi diferența de potențial între cei doi poli, cele două bazine. Aceste bazine sunt unite printr-un furtun prin care curge apa din bazinul de sus, care are mai mult potențial, în bazinul de jos, care are mai puțin potențial. Acesta fiind curentul electric. Acest furtun care leagă bazinele între ele ar avea diametrul de 2 cm, să spunem. Debitul de apă care curge dintr-un bazin într-altul ar fi intensitatea curentului electric. Dacă furtunul e mai gros, va curge mai multă apă, mai mult debit de apă prin el. Dacă e mai subțire, va curge mai puțină apă, mai puțin debit. Dacă turtim puțin furtunul într-o anumită zonă, automat va trece mai puțină apă. Acest lucru înseamnă că furtunul opune o rezistență la trecerea apei prin el. Aceasta ar fi rezistența. Așadar, putem spune că diferența de potențial, care ar fi tensiunea, este egală cu debitul de apă care trece prin furtun, care ar fi intensitatea curentului electric, înmulțit cu rezistența care o opune furtunul la trecerea apei sau rezistența unui circuit electric. Curentul electric continuu este o mișcare de sarcini electrice într-un singur sens. Acesta nu își schimbă niciodată polaritatea. Acest curent îl găsim în pilele electrice, în acumulatoare, dinamorile le poate produce. Luăm o pilă electrică de 9V. Haideți să-i măsurăm intensitatea, vedem ce putere poate să dea. Luăm un aparat de măsură, îl punem în scala de amperi, pentru că intensitatea curentului electric se măsoară în amperi. Vedem că are în jur de 3,7 amperi.
Un curent de 0,06 amperi poate fi mortal pentru un om dacă îi traversează inima. Acesta poate produce stop cardiac. Dacă ating bornele pilei, nu pățesc nimic, nu se întâmplă nimic. Asta pentru că pielea mea, pielea organismului uman, opune o rezistență la trecerea curentului electric. Luăm acum aparatul de măsură și îl punem în rezistență. Și hai să măsurăm ce rezistență are pielea. Este în scala de megaohmi. Vedem că în jur de 300 de kiloohmi. Dacă aplicăm legea lui Ohm în cazul meu, știm că intensitatea este egală cu tensiunea împărțit la rezistență. Știm că tensiunea este de 9 volți. Rezistența am spus că e în jur de 300 de kiloohmi. Știm că 1 kiloohm are 1000 de ohmi. Ar fi 0,00003 amperi. Așa că intensitatea e foarte, foarte mică ca să mă afecteze. Curentul electric alternativ este o mișcare de sarcini electrice care schimbă sensul, adică își schimbă polaritatea. Curentul alternativ îl găsim în rețelele naționale de distribuție a curentului electric. Poate fi produs cu ajutorul alternatoarelor. De ce se numește curent electric alternativ? Pentru că își schimbă polaritatea în mod alternativ. De la 0 urcă la 230 de volți pozitiv, plus 230 de volți, revine la 0, coboară la minus 230 de volți, revine la 0, urcă la plus 230 de volți și așa mai departe. Această alternanță de la 0 plus 230 de volți, 0 minus 230 de volți, 0, se numește un ciclu complet. Acest ciclu se repetă de 50 de ori într-o secundă. Și se numește frecvența curentului electric. Dacă ne uităm cu o cameră lentă la becurile aprinse în casă, observăm că acestea se sting. Se aprind, se sting, se aprind, se sting. E această alternanță.
între pozitiv 0, negativ 0. Punctul ăsta 0, nu avem tensiune electrică. Pentru a evita acest punct mort, în industrie se folosește curentul electric alternativ, trifazic. Acesta este format din 3 faze care sunt defazate între ele la 120 de grade. Fazele sunt L1, L2 și L3. Dacă măsurăm între o fază și neutru, observăm că avem 230 de volți. Dacă măsurăm între două faze, în timp, între faza L2 și faza L1, e mai mult decât între fază și neutru. Acesta e de 400 de volți. Fazele curentului electric alternativ trifazat, după cum am spus, se notează cu L1, L2, L3. L1 se mai notează la fel cu R, L2 cu S și L3 cu T. Se poate distinge la fel prin culori. L1 sau R are culoare negru, L2 sau S are culoarea maron, L3 sau T are culoarea gri. Aici mai întâlnim și neutru, care se notează cu N și are culoarea albastru. Sper că v-a fost de folos acest videoclip și că ați învățat ceva din el. Aștept comentariile, sugestiile și întrebările voastre. Am să răspund la toate întrebările și nelămurile voastre. Cei care nu sunt abonați, le-aș mulțumi frumos dacă s-ar abona la acest canal. E gratis, nu pierdeți nimic. Dacă v-a plăcut acest videoclip, puteți da un like, puteți distribui acest videoclip prietenilor și cunoscuților voștri care credeți că i-ar interesa. La fel puteți activa clopoțelul ca să fiți la curent cu publicațiile mele. Vă mulțumesc pentru vizită, să aveți succes și baftă în toate, sănătate și să ne vedem cu bine în următorul videoclip. La revedere!